de la om la infinit. Oandru și Lari. Oficial a început această înregistrare, suntem împreună cu Bibi. Bibi, după cum știi, ești singurul nostru fan a acestei, cum să spunem, emisiuni? Nu, e podcast. Întrunire. Această întâlnire. Ok. Și după cum am aflat, te cheamă Bibi Marcel și avem doi fani, nu? Sunt doi fani care ne ascultă. Ești tu și mai este măicuța Gina, care din păcate n-a putut să vină în seara asta pentru că Făcea lecțiile și am auzit că trebuia să aibă și o întâlnire cu stomatologul mâine și că dinții de lapte, ceva de genul ăsta sau nu? E poliș plicos. Vreau să spun că are râie. Are râie între degete și da. Dar tu ai 16 ani. Tu ai 16 ani, Da. mulți înainte. Mulțumesc. Săptămâna trecută noi am vorbit despre de câte ori să faci sex pe săptămână cu iubita. Eu fiind minor și n-aș avea voie să vorbesc. Nu, te-ai ascultat emisiunea, deci vorbesc că deci am ești ascultat. interesat de subiect. Eram curios, mai ales cum este viața sexuală între voi doi. Noi nu divulgăm secretele Nu noastre, divulgăm. da, pentru că nu e... Dar ți-ai dat seama, nu, care este relația între mine și el? Da. E destul de plin de fetișuri, a zice, de-a lungul emisiunii mi-am dat seama. Da, dar nu mai spunem emisiune că e groaznic. Cum am putea să-i spunem? Bârfă, șuietă, întâlnire pe șanț, mie nu e chiar pe șanț. În fața blocului de aici în studio. Un cuvânt, ne trebuie un cuvânt mișto. Sufletește așa. Nu stai fast. Până se mai gândește gagica mea. Asta bine, nu că sunt femeie, este clar că sunt femeie. Vreau să spun că, da, inițial tu ești Moș Crăciun și eu sunt escorta lui Moș Crăciun. Cea care le inspiră pe Moș Crăciun. Și cu barbă. Vis-a-vis de cadouri, da. Exact. Am barbă ca să-l gătil. Exact. Există acea zonă incredibil de genială. Sub testicole și până în gaura fundului. Cum se numește zona aia? Este genială. Aia să te lingi și eu ling pe el acolo în zona aia. Și lui vin ideile. Și lui vin idei pentru Moș Crăciun, ce cadouri să aducă. Bibi! Asta e voi la lui Bibi. Ce? Ce ai zis? Da. Dar cum se numește chestia asta noastră? Că facem ceva frumos. Hai să spunem amintire. Deci în seara asta, momentul ăsta va deveni o amintire pentru noi. Să sună clișei. Nu contează, e foarte bine că e clișeu, înseamnă că e un adevăr care se repetă și nu refuză să fie uitat. Bun, deci, vreau să spunem ce am vorbit, știi ce am vorbit săptămâna trecută în emisiune, am vorbit de câte ori facem sex pe săptămână, am întrebat eu de câte ori se face sex pe săptămână și, având în vedere că ai 16 ani și ai avut foarte multe relații, Tibi, de câte ori crezi tu că ar trebui făcut sex pe săptămână? Păi, când eram mică, Da. tata susținea că ar trebui de 3 ori și mi-a și demonstrat. De atunci am rămas cu această idee și mereu când iubiții mă întrebau dacă hei Bibi, vrei să ți-o tragi? Și era deja 4-a oară, aș fi zis că nu pot. Și când m-a întrebat de ce, a trebuit să-i spun că a fost o chestie din familie. Ok. Dar după am venit la podcastul vostru și am aflat că voi faceți de... La amintirea voastră. Amintirea și am aflat că trebuie să faceți de minim 6 ori. Nu, acum să fim serioși, să fim sincer. Uite, de exemplu, săptămâna trecută discutam despre faptul că mă cer cu prietena mea vis-a-vis de cât de des trebuie făcut sex. Și îți dai seama, dacă am ajuns în punctul ăsta, înseamnă că ea se plânge că nu facem suficient de mult sex. Mi-a scris în scrisoarea lui Moș Crăciun, dar n-am luat în calcul dorința ei. Avem foarte multe discuții care se termină cu, să știi că nu m-am simțit așa de excitată cu niciun alt bărbat vreodată, tu mă exciți super rău, nu știu ce îmi faci. Și am răspuns, cel mai probabil nu fac nimic, că evident că subiectul discuției noastre este că nu fac sex deloc cu tine. Deci nu știu cum te exciți.
Așa, dar a făcut un plan de un program de sex și vreau să vă spun și vouă acest program pe care mi l-a făcut prietena mea. Joia nu este musai să facem sex. De fapt, ce trebuie să reții e că nu e musai niciodată. Asta e din start o minciună. Nu am mai fi ajuns la subiectul ăsta. Doar că e bine să pornim cu mindset-ul că e mai bine să încercăm să facem ceva decât să nu facem nimic. Ok. Joia e ideal să ne vedem și să stăm puțin în brațe, să ne pupăm destul de mult, că nu ne-am mai văzut de mult și dacă nu suntem prea obosiți, să facem și sex. Bun, aici vreau să mă... Ce părere, Bibi, că am vorbit și ce părere ai tu de ținutul în brațe? Ținutul în brațe? Da, să stai să te ții așa în brațe. Ce părere ai de chestia asta? Este plăcut, te simți ca la tine acasă, Da. până într-un punct, când vrei sex, Am înțeles. Deci tu ești, da. poate să devină excitant. Da. Știți scena aia din Titanic? Ați văzut Titanic, mă, nu? Da. E o scenă, ai văzut Titanic? Eu am fost acolo. Zi, mai ai văzut Titanic, mășule? Era icebergul. Zi, mai ai văzut, nu? Serios? Da, am văzut. Bă, Păi, și țineți minte scena aia incredibilă, memorabilă. Cu doi bătrâni care stau în pat și vine apa peste ei, nu mai au nicio șansă și atunci se culcă în pat și el o strânge pe ea în brațe și vine apa peste ei. Da. Mai ții minte? Hai, fi sincer, fi onest. Nu. În fine, e o scenă acolo, pe mine m-a afectat foarte mult. Și de fiecare dată când mă ține cineva în brațe, mă simt ca bătrânia în pat, efectiv, nu, simt că se termină toată viața. Păi și nu vă mai țineți în brațe, treceți la treabă. Da, nu e nici asta. Bun, vineri. Vinerea ideal ar fi să ne vedem pe la 5, 6, 7 și când ne vedem să stăm în brațe. Ia să stăm în brațe. Să ne pupăm, să stăm Ăla e dezbrăcați, preludiul. să vorbim, eventual facem sex, dacă nu sex oral, dacă nu ne masturbăm împreună și vorbim orice în zona asta. După ieșim în oraș sau ce mai facem noi vinerea? Vinerea putem să dormim împreună eventual. De regulă când dormim împreună simt nevoia de atingeri. Of. Sâmbătă, dacă am făcut ceva vineri și sau joi, nu consider necesar să ne atingem, pupăm, sex prea mult. Sâmbătă poate fi zi în care să lucrăm împreună mai mult și să facem activități. Dacă am dormit împreună vineri, mi-ar plăcea să facem sex dimineața. Îmi place sexul de dimineață cu tine. Seara ieșim și etc. Seara ar fi drăguț să ne luăm în brațe iar și chestii de-astea, poate o să inițiez sex. Vedem ce iese. În principiu, dacă joi și sau vineri sau sâmbătă dimineața am făcut sex, n-ar trebui ca sâmbătă să am aceleași nevoi, deci doar o să te pup și de-astea, dar nimic sexual. Că deja am stat cu tine 2 zile și deja nu mai mi-e așa dor de tine. Duminică. E foarte important pentru mine să te simți înainte să pleci. Așa că indiferent dacă pleci luni sau pleci duminică, mi-ar plăcea mult să facem sex. Duminică, pe zi sau ore, dar nu foarte târziu. Aici la fel putem să facem doar sex oral sau doar să ne masturbăm împreună sau doar să ne atingem dezbrăcați și să vorbim și vedem ce iese. Luni e efectiv cum vrem, cum ne simțim, nimic obligatoriu. TV, eu o să-i scot de pe lista de cadouri, clar. Ei n-au cum să mai scrie. Ți se pare inocenți? Nu, îi scot, cum să-mi pare inocent, îi scot că n-au nici când să-mi scrie, n-au nimic. Hai mă, fii sincer, deci se pare că este ok să faci program de sex? Nu, cum ți-am zis și atunci nu. Tu, Tibi? Tata nu făcea programul. Tata venea, mă întreba dacă am teme, dacă n-aveam teme, trebuia să mă joc cu el. Oh my god, e groaznic, e înfiorător că îmi imaginez tot. Am avut o copilărie frumoasă, m-am învățat multe. Dar când iubiții mei îmi propuneau să discutăm în ce zile am putea să facem sex, mereu am spus că nu. De aceea consider că nu este necesar să facem un program, ar trebui să dorească ambele persoane să facă sex. Hai să vorbim despre topicul de astăzi. Avem astăzi un topic, dai seama, această amintire care încă nu are un nume, am hotărât ce nume îi dăm la chestia asta, la amintirea asta. Sărbători în familie, nu știu. Prima partidă de sex. Este, ce este dragostea? Oh. Ce este dragostea? Da, e o melodie, e durere, e plăcere, e chin. Cânta Papa Junior cu cineva, hei, ce copii cu mișa aia. Vreți să vorbim despre dragoste? Vreți ok cu asta? Ca fi casă să... Eu chiar sunt curios de opinia lui Moșu. Mereu se gândește la toată lumea. Nu întrebați frumoșul ce-i dragostea, că aduceți-vă aminte câți copii au în poală să-mi spuneți poezii. Nu știți ce e pe mintea mea.
Probabil că nu are legătură cu copiii, nu? Nu. Nu, mă gândesc numai la tine. La tine pot să mă gândesc mereu. Și eu când fac sex mă gândesc la tine. Ne lași puțin. Nu, ca să țină mai mult. Voi aveți sau tu când erai tânăr, când ești tânăr. Da. Voi aveți chestia asta ca să, deci e incredibil. Deci când eram de vârsta ta, mă gândeam la tot felul de bizarării în timp ce făceam sex să mă țină mai mult. Mă gândeam la bunica, mă gândeam la lucruri de-astea ca să mă țină să nu-mi dau drumul, știi? Și efectiv ziceam bunica. Și ți-ai dat drumul. Nu dădea, îți dai seama. Acum trebuie să mă gândesc la tot felul de tâmpenii ca să-mi dau drumul. Eu m-am născut bătrân mereu de Da. Eu, oricum, deci topicul despre dragoste. Bun, hai să vorbim despre dragoste. Hai să vedem. Care dragoste? Prima întrebare. Fizică sau sentimentală? Uite, asta e o întrebare Băiatul bună. moșului. Bun. Există mai multe tipologii de dragoste? De exemplu, poți să spui că dragostea față de mamă sau față de părinte e diferită față de dragostea de cățel sau dragostea față de iubită sau dragostea față de frate Da. sau dragostea față de prieten, nu? Da, cred că putem clasifica după ce reprezintă persoana pentru noi. Adică? Automat. Adică? Dragostea prietenească nu poți să compari cu cea de față de un partenerul tău, Da, pentru că probabil nu vrei să ți-o tragi constant cu prietenii, da, sau cea părintească, în afară de tata. da. Da, vezi, e greu să faci o ierarhie. Că, de exemplu, la un moment dat Da. e fi pus în postura în care o să ai copil și o să fie și dragostea față de copil și o să fie dificil să cum ierarhizezi dragostea de copil față de dragostea față de soție sau de partener de viață. O să poți să spui că iubești copilul mai mult, mai puțin decât iubești partenerul? Cred că da. Da? Da. Deci tu îți dai seama ce șoc o să fie pentru tine când prietena ta o să facă copil și o să-ți dai seama că deja te iubești mai puțin? Dar e normal în același timp. De ce? Nu ți se pare normal? Pentru că e copilul. L-a ținut 9 luni în pântec ca să iasă. Eu nu cred că aici e vorba, iertați că moșul intervine. Eu nu cred că aici e vorba de dragoste, ce spui tu acum. E vorba de atenție pe care o acorzi copilului mai mult decât o mai acorzi neveste. Oricum e perioada de lăuzie, ce să facem? Oricum nu poți să faci seamă. O groază, da. Bine, eu zic că undeva mergi foarte bine. Deci, ai foarte mișto că ai folosit cuvântul ăsta, atenție. Care mie mi se pare că atenția este o manifestare a dragostei. Este o acțiune, nu? Care merge mână în mână cu dragostea. Da, și de multe ori lumea se gândește că nu mai mă iubești pentru că nu mai îmi dai atenție. Sau... Da. Și uneori este privită dragostea strict ca atenție. Și eu zic că așa ar trebui să fie doar asta. Că Nu doar asta. Trebuie să delimităm. Doar, Dar atenția ce înseamnă? Înseamnă în primul rând interes. Da? Deci eu ca să fiu atent, e clar că atenția mea vine la pachet cu un interes, cu nu vreau să-i spun concentrare, dar Persoana respectivă. o implicare, nu? Sunt implicat în lucrul în care sunt atent, da? Și ce spuneai tu că vorbeai de această atenție, eu zic că da, dragostea și atenția merg mână în mână. Și ca să termin subiectul ăla de discutat mai devreme, nu cred că ar trebui să ierarhizăm dragostea, să zicem că dragostea asta e mai importantă decât dragostea asta. Și pur și simplu să realizăm că există o cantitate de atenție, să spunem așa, limitată pe care o avem și întotdeauna când trecem de la o dragoste la alta, trebuie să știm că va trebui să... Da, fiecare are nevoie de atenția lui. Că dragostea pe care ți-o porți este ceva mai mare decât dragostea pe care o vor crăciuniței mele. Care mă așteaptă iarna acasă. Asta m-a făcut să mă gândesc la ceva în continuare serios în pana mea. Deci discuta Bibi, singurul nostru fan, de altfel. Ai vorbit despre dragostea de cuplu, nu? Dragostea de părinte, dragostea de fiu, am vorbit de cățel, de prieteni. Dar nu am discutat de o altă dragoste foarte importantă. Ok. De sine. De sine. Sin. Da, uite, bun, exact. La care, bănesc că știți, nu? Că acum în vremul nostru se face mare tam-tam pe chestia asta.
Love yourself first. Love yourself first, adică n-ai cum poți să iubești pe altcineva Dacă nu te iubești pe dacă tine. nu te iubești pe tine, știi? Și cumva această dragoste de sine nu merge mână în mână cu narcisismul sau cu egoismul, pentru că ca să te simți bine cu tine, mai devreme sau mai târziu, ai nevoie să relaționezi și cu alții. Ai nevoie să te conectezi la alții. Și de ce ne facem bine atunci când dăruim lucruri? Deci cumva dragostea de sine va implica automat și dragostea față de ceilalți. Și uite, uite, exact când am terminat acum, mi se pare atât de banal ce spun. Și totuși, E atât de greu. da, asta este. Cred că banalitatea nu vine din faptul că nu e real, ci că, da, mă, lasă-mă cu ăsta, că, da, mă duce pe mine capul, dar e imposibil. Sau e... În fine, ca să intrăm în ceva mai concret. Tu te iubești pe tine? Nu mă uit la mine în oglindă și zic că sunt o persoană rea. Nu. Ok. Sau nu-mi place cum arăt azi. Cred că sunt anumiți factori care te fac să-ți dai seama dacă te iubești pe tine sau nu. Ok. Andru? Eu sunt Moș Crăciun, cum poți să mă întrebi așa ceva? Eu întotdeauna mă dăruiesc mai mult copiilor decât mă dăruiesc mie. Dar, Iar Bibi, tu să știi că n-am uitat de seriile alea lui în baie. Înainte și după duș. Ho, ho, ho. Că te iubești, Ho, ho, ho. nebunule. dar pentru copilul din tine ce faci, moșule? Ce face Bibi? Cum te resfeți? Nu vreau mă mai răsfăț. Dacă te răsfățai, cum o făceai? Făceam lucruri copilărești, care să nu fie, să iasă din tiparul vârstei. Ok. Cum ar fi să te îmbraci Moș Crăciun? Da, uite, da, Da, uite, vezi? așa mă răsfăț. Mă răsfăț cu lucruri care ies din comun, nu sunt specifice vârstei, pentru că mă fac să îmi dau singur timpul înapoi, măcar în suflet și în mintea mea. E un sentiment de mulțumire atunci când încă mai faci astfel de lucruri. Da. Nu? Adică încă te mai îmbraci Moș Crăciun și nu pentru alții. Te îmbraci că ai tu chef. Exact. Pentru că văd că eu pot față de alții. Alții, cum? Faci la 45 de ani ai tăi, faci chestia asta? Da? De ce crezi că le e rușine de treaba asta? E clar că le e rușine, o să zică că... De ce crezi că le e rușine lor? Da, păi s-a rupt banda în 89 Așa. și am mai rămas agățată după la magnetofoane, ceva, dar ei nu știu, altfel nu Nu, pot. mă, e clar că sunt și de vârstă cu tine sau chiar de vârstă cu Bibi vor zice că, ba, la vârsta la te mai prostești așa. Deci nu știu că chiar... Că sunt niște principii, că zic părinții că trebuie să te Da, maturizezi. ține și de educație, cel mai probabil. Sau că la o anumită vârstă trebuie să te respecti. Principiul că trebuie să te respecti. Ce înseamnă, da, bun, deci să te maturizezi. Ce înseamnă să te maturizezi, Andru? Bă, nu știu. E clar N-am că- ajuns la pragul de maturitate. Vorbesc foarte serios E acum. clar că o maturizare implică, de exemplu, responsabilitatea de sine, nu? Adică să știi că ești pe picioarele tale financiar. De exemplu, această independență financiară, da? Asta e clară că face parte de o... Da, de acord. Asta Nu? da, Adică- face parte din maturitate. Da. Maturizare. Sau să știi că nu poți să conduci beat, că nu că te prinde neapărat și îți dă poliția amendă, deși și asta e că n-ai bani. Deci n-ai Da, bani sunt și multe riscuri. dar pe ești care și... le poți... Cum? Sunt multe alte riscuri decât Exact. faptul că te-ar putea opri poliția. Bun, ăsta e un exemplu mai asta ar însemna o maturitate. Dar de ce... Dai că Moș Crăciun... Da. Dacă mai e acolo pus, să-mi pui și mie. Pentru că prietenii știu de ce te voi ajuta. Mai pui și mie acolo. Vezi să pui acolo să se vadă ce pui. Avem dozatorul ăsta de 220 de litri legat la priză 380. Băiatul moșului. Nu vorbește. Ce credeai că Uite, o întrebare foarte bună. De exemplu, tu crezi că îți pui viața în pericol faptul că te îmbraci acum Moș Crăciun? Sau îți pui o perucă în cap?
Că nu, maturitatea ține și de această înțelepciune vis-a-vis de a te proteja pe tine, nu în fața pericolului. Că discutam de independența financiară, că evident că te pui în pericol dacă nu te poți sprijini financiar, dar faptul că te îmbraci în Moș Crăciun, nu? Sau spui o perucă în cap, sau te prostești, nu? Faptul că ai aceste bucurii ale copilăriei. Nu văd niciun pericol în ceea ce fac eu. Tu ce zici, Bibi? La fel ca moșul. Cu ce l-afectează pe el că acum se îmbracă în moșul? E normal, îți dai seama, nu trebuie să-i aduc cadouri la nebun. Să nu fie de acord cu mine. Da, deci asta eu zic că e un gest de iubire de sine. Nu? Faptul că te ocupi de aceste bucurii ale copilăriei. Dar ce, ție nu-ți convine că ești gagica mea? Ba da, foarte mult, foarte mult. Îmi place să nu-mi iau în serios masculinitatea, mai ales tiparul ăsta standard de masculinitate. Poate să fie indiferență? Cum? Asta poate să însemne indiferență? Față de? Principiile de masculinitate. Care ar fi alea principii de masculinitate? Oh. Unu, nu trebuie să le luăm pe toate. Unu, oricare... Trebuie să vedem ce ne vine în cap, da. Primul, că trebuie să plătească băiatul primul. Căcat! Unul important. Ți-am mai tăiat un cadou. Aoleu, mama. Unu. Foarte sensibil. Păi da, și acum Că ai să dă și bărbatul poplici. trebuie să fie primul în familie și să susțină toată familia. Dar crezi că mai există mai lucruri asta? Bine, dar aia cu să plătească băiatul, Da, mă, asta da, să știi că mai am văzut că există. mai există, dar nu știu. Aici eu văd o competitivitate între bărbat și femeie. Plătește tu că-ți dau acasă bonusul. Hai mă, du-te încolo. Păi, pe bune, Nu, da. ne vorbim de la primele, deci vorbesc de primele întâlniri. În primele întâlniri, fata se așteaptă, cică, unele se mai așteaptă, să faci tu gestul să plătești. Nu că, evident că nu o să ajungi găratine acasă. O să-și vadă Da, drumul ok, ei, da? sunt- Nu cred că mai e înțeles. gest. Cred că a devenit o normalitate asta. Nu cred că o să mai vadă că uite ce drăguț, mi-a plătit. Cred că o să fie mai mult spre mama a reușit să plătească. Da. Mi-e frică că nu o făcea. Mi-e teamă ca discuția între fata aia și prietenele ei să nu fie fă, a fost cu unul, l-am dus pe prost la Mac și în parc și la film, cred că a cheltuit 1.000.000 cu mine, m-am mai dus și acasă. Cred că e o laudă între muieri. Cred că... Interesant, deci că... Ok. Unii băieți bărbați au mai Spui că păstrat. pentru ele e important, ele între ele să-și povestească cum, uite, băiatul ăla mi-a acordat această atenție, nu? Unele dintre ele, la fel cum unii băieți mai practică gestul ăsta de a plăti la primele întâlniri, cred că unele fete s-au prostit, să zic așa, și se nebârfe, sau să zic așa, că ne-au fraierit, sau, da, ne-au fraierit și ele se bucură de chestia asta. Dar, Pe principiu că a luat o masă gratis în oraș, fără să dea... tu ai mai plătit pentru o fată? Primele întâlniri? Da, Deci ai mai face-o în continuare? da. De ce? Pentru că sunt sigur că atunci când voi ajunge să plătesc, voi avea compania plăcută. Dacă plătești, Când voi ajunge să plătesc, adică voi ajunge în situația asta de a plăti o cină, o ieșire, seara în oraș, un film, păi potolește-te. Că nu știu ce nu-ți fac. Te scot de pe listă. Zi. Vezi că dau lista publică de cadouri. Voi ajunge cu cine trebuie, adică nu voi ajunge cu o companie, voi ajunge cu o companie plăcută și nu va părea rău sau nu voi vedea riscul de a fi bârfit mâine, să zic așa. dar de ce ai face-o? De ce ai simți nevoia să plătești tu consumația? Ca semn de... Da. Mersi că ești de treabă. Știu că ești Moș Crăciun și că în general plătești pentru... Asta e o întrebare foarte bună. Tu, Moș Crăciun, tu plătești pentru toate cadourile alea sau gen... Nu, pe aia nu știu că am cadouri mereu la mine. Eu în cadouri am și plicuri. Unde n-ai Deci tu ceri bani părinților pentru... Ești un intermediar între părinți și copii sau ești Nu, chiar... băi, Moș Crăciun, tu ce nu vezi aici? Băiatul moșului. Tu ce crezi că sunt Moș Crăciun de grădiniță sau de școală? Cred că spunem un lucru foarte important. De ce ai mai plătit tu pentru o fată? De ce ai simțit nevoia să plătești pentru o fată? La primele întâlniri. Nu, pentru o fată, ți-am spus, aș plăti
Pentru că Știi ce să zic? nu, aveam două cazuri în cap. N-aș ajunge să plătesc dacă aș pleca cu o oarecare fată în oraș. Clar aș tăia întâlnirea. Da, deci aia care ar merita să plătesc, să zic așa. Aia care spui tu că ar merita ar să merita, plătești. că- De ce? Pentru că mi-a plăcut compania. Și așa ți arăți recunoștința? Da. Ok. Am înțeles. Ai văzut că și noi, ca băieți, când ieșim pe acolo, lasă-o că plătesc eu acum, las că fac chestia asta, punem bani la benzină, iei tu sucurile. Adică aș vedea-o ca pe o relație de Ce prietenie, nici de cum atracție. Domnule Bibi, Marcel. Bibi. Am înțeles că acum te-ai despărțit și urmează să te faci la o gagică. Da, și mă gândeam dacă mai plătesc Da. următoarea dată. Dar mai ai bani de recuperat de la fosta ceva? Niște abonamente pe la muzică, de pe la că împărțeai tot. O firea să fie... Nu mi se pare că ele o să privească chestia, cum a spus Moșu, că uite îți plătesc pentru că mi-a plăcut compania ta. Eu nu cred că o să-l privească așa. Uite, foarte bine ce punctezi, ok. Pentru că e atât de, nu... E atât de generalizată ideea, încât el nu o să se gândească, nu poate chiar a apreciat. Uite, omul s-a spălat la sub braț când s-a întâlnit cu mine da. și mi-a și plătit. Adică e cumva, nu, un lucru la care te aștepți de la sine înțeles. Da. Ok, ce bine că mi-a plătit. Că mi-ar fi fost groaznic să nu se spere la sub braț și să nu plătească. Dar tu în relația asta te-ai plătit? Nu. Dar tu te-ai spălat sub braț? Da. Da. Păi și azi de ce ai făcut ceva special? Nu, aia e tot pentru mine, mă. Îmi place mie să miros frumos. Nu, deci nu aș, mi se pare absurd să plătesc. Îmi cer scuze, Gina, măicuța Gina, cred că nu o să mai mă suporte. Nu, o să mă uită la amintirile astea, gen... nu o să mă dea pe mut. Da, nu, de ce? De ce să fac asta? N-am înțeles. Păi... N-am înțeles de ce. Moșu. Nu suntem într-o... relație, pot da, să înțeleg că la un moment dat împărțim sau uite, ai făcut gestul ăsta, acum fac și eu, dar dacă trăim într-o societate în care nu e un standard că bărbatul trebuie să plătească, că băiatul trebuie să plătească și pur și simplu se întâmplă că vrei tu să faci cazul tău. Da. Și aici Moșu poate vrea să dea un cadou? Să-i arate recunoștința? Da. Într-un Da. cadou. Ăsta poate e un cadou. Dar ea Da. poate nu o să observe. Dar lui Moșu nici nu-i pasă. Ține cont că tu nu te-ai oferit niciodată să plătești. Dacă te oferai să plătești, ziceam, ia plătește, bă, și tu. Cu siguranță că în copilărie am plătit, că da, că fără să gândesc că am plătit. Dar cum ar fi să te aștepți de la fată să plătească? Cum ar reacționa uite, ea? Cred că în relația asta nu mai știu, că au fost așa de multe încât să le... în cazul de față, cred că am făcut-o pe asta cu gen, acum plătesc eu, acum plătești tu, dar o de asta de a intrat natural, știi? Când trebuia să plătesc eu, nu mai puteam să ajung la întâlnire. Da. Realistic vorbind, dacă ești cu o fată și la final o întrebi, nu plătești tu? Crezi că azi mai ieși odată cu tine? Bă, ia să încerci tu asta și ne zici și nouă cum e. Chiar vrei să știi? Bine, Da. o să fac. Să-mi găsesc Da, nu știu, de ce asta e, da. Ar fi foarte... Acum, iertați-mă, stăteam și mă gândeam dacă eu m-aș întâlni cu mine și aș ieși cu mine, varianta feminină în oraș. Dar să am aceeași gândire, nu plătesc eu, ce dacă sunt fată? Nu, plătesc eu. Dacă aș cred că ne întoarcem la subiectul iubirea de sine, ceea ce e perfect. Deci e bine, imaginează-ți treaba asta. Da. Nu știu, să trebuiască să mă scot în oraș singur. La cinematograf singur am fost. Și e bine. Uite, asta e o idee foarte bună. Să-ți acorzi timp ție? Exact. Bă, să știi că Moșu s-a spălat pe cap, dar nu știu ce are Moșu. Uite, era o replică foarte mișto în Twin Peaks. Spunea de el cu Cred că de mi-am dat barba jos ca să mă lăsăm puțin. O lăsăm puțin. Da, e ok. Care e ultimul film pe care l-ai văzut? Hai să spunem la televiziune. Băi, stai, nu uitați că gata, știu. Ideea era în fiecare zi, da? Să-ți faci un cadou, cât de mic posibil. Să-ți faci un cadou ție.
Dar să te surprindă faptul că îți dai voie să faci chestia asta. Da, păi, eu de la o vreme, din când în când, nu în fiecare zi, dar la o dată la 2 zile, îmi fac cadou un batonaj de ciocolată, un biscuițel, o ceva așa, știi? Dar o iei, adică simți cum în momentul ăla tu îți dai voie? Da, pentru că știi ce se întâmplă, intru prin magazin, că nu intru în fiecare zi în magazin, asta văd ca fiind cadou pentru mine și zic, hai mă că meriți azi. Nu știu dacă e chiar cadou sau recompensă, dar în orice caz... Da. Am în apropiere de mine o cafenea și mereu eram curios cum e cafeaua de acolo și într-o zi m-am sculat, începeam la 9 în loc de 8 și am zis, hai să mă duc. Am merit, am avut o săptămână ok. Cu ce mă supără pe mine? Chiar te scot de la cadou. Și m-a supărat de la 12 ani, moșule. Te rog, ai milă. Ai multe. Pe ăla e cadoul meu personal, de fapt. Am zilnic. Înțeles. Așa rămâne. Zilnic. Zi cu cafeaua. Uneori sunt generos de 3 ori. Și m-am dus și mi-am zis, bă, merit cafeaua asta, chiar nu-mi pasă de nimic. Foarte mișto asta. Și mi-a plăcut și mai mult cafeaua, pentru că după m-am gândit, bă, dar nu e atât de bună. Da. Dar măcar ți-ai făcut o cadou, adică... Da, mi-am făcut cadou, adică... M-am scos singur în oraș, mi-am plătit singur. Da. Ar părea că ne iubim. Dar e așa? Avem iubirea prietenescă, noi între noi. E așa? Eu zic că sunteți niște persoane extraordinare și da, vă iubiți. Când sunteți voi, vă iubiți. Dar câteodată aveți niște viruși în jur. Avem niște viruși în jurul nostru și ne fac să cred câteodată că nu ne iubim. Pentru că reușim să ne comparăm cu ei. Și vezi satisfacția sau insatisfacția comparându-te cu ei și îți dai seama că te iubești mai mult decât persoana aia sau mai puțin decât persoana cealaltă. Deci tu crezi în principiu că lumea din jurul tot influențează. Eu sunt sigur că toți în subconștientul nostru avem un minim de influență. Vorbești de comparație? Da. Crezi că te iubești pe tine atunci când te compari cu alții? Nu. Da. Cred că mă iubesc pe mine când mă compar cu alții, pentru că comparându-mă cu ei, depinde ce concluzie trag, dar aș putea să mă îmbunătățesc. Pe mine. Dacă în momentul în care spui că ai nevoie să te îmbunătățești, păi simt că trebuie să mă iubesc mai mult sau simt nevoie de fericire, mai multă fericire. Că la un moment dat mai vorbeam noi de fericire, nu știu dacă vorbeam aici sau nu, dar vorbeam de fericire la un moment dat. Spuneam că, știi cum e, fericirea trece repede. Așa ne se pare nouă, de fapt, că momentele bune trec foarte repede și cele nasoale foarte greu. Cred că acolo la subiectul ăsta cu fericire ne-ar fi mai ușor dacă am vedea-o pe nuanțe. Eu cred că folosim diferite cuvinte care ar putea să însemne nuanțe diferite ale fericirii, da? Și le amestecăm între ele. Spre exemplu, eu, dacă beau dintr-un suc, da? Prima oară mă simt bine. Dacă beau vreo 2-6 litri, nu mă mai simt. Nu mai mă bucur. Deci mă plictisesc sau mă umflu și așa mai departe, da? Da. Și asta este o plăcere de care mă satur. Deci e clar că plăcerea în sine este ceva ce se duce, ce în continuu vrea altceva. Da, trebuie să-ți cauți pe aia cu efect îndelungat. Nu trebuie să cauți pe aia cu efect îndelungat. Pentru că deși bei 6 litri, ți-e rău mâine, s-ar putea peste o săptămână să mai vrei să mai bei. Mi se pare că fericirea cea mai bună poate e cea pe care o găsești cel mai greu. Ok, de ce? De exemplu, încerci toate tipurile de sucuri, poate nu-ți plac toate, Da. și odată găsești sucul cel mai bun. Și atunci ești fericit, de fapt. Și poți să bei și 6 litri, poate. Dar, da. Dar ca să ajungi la sucul ăla bun, ai nevoie să conștientizezi că îl cauți? Adică îți propui să găsești sucul cel mai bun și atunci începi să bei... Nu, cred că pe parcurs devii fericit când realizezi, ăsta e cel mai bun suc pe care îl beau să-mi bag pula. Ok, dar fără să cauți această fericire. Fără să cauți. Nu trebuie neapărat Și să cauți. această fericire apare fără să fie chemată. Da. Păi- Nu e un gol. E ceva ce realizezi pe moment și aia te face fericit. Ajungi la sucul ăsta făcându-ți cadouri.
îți faci în zile diferite cadouri diferite și astfel îți dai seama că ăla e un cadou mai bun sau Ca mai să ne puțin întoarcem bun. la comparație și să legăm totuși de chestia asta, în momentul în care te compari pentru că simți că tu nu ești suficient de bun, da? Nu mă compar că... Și ești nemulțumit de tine. Aia nu mai e iubire de sine. Acolo. Aia e o nemulțumire de sine. Păi depinde, mă, cum te compari, că... Păi de ce te-ai compara, de exemplu? De ce te-ai compara? Căutându-ți o variantă mai bună. Nu Și trebuie de ce să cauți cauți o variantă mai bună pentru că... Ești nemulțumit. Efectiv ești nemulțumit. Nu pot să... Eu, cel puțin, nu caut varianta mai bună pentru că sunt nemulțumit. Pentru că se poate mai bine. Cum era la școală. Te-ai fi supărat dacă nu ajungi mai bine? Nu cred. Nu pot să-mi dau răspunsul. Să mai luăm pe surprindere întrebarea asta. Nu cred că aș fi supărat. Pentru că altfel, dacă ai fi supărat, e de fapt o presiune în tine. Până la urmă, ăsta aș fi eu, știi? Bă, atâta pot, ca sunt bine, mă bucur de totuși ce am. Bun, ok, nu pot mai mult, dar mă bucur de ce am. Pentru că dacă nu m-aș bucura de ce aș avea acum, aș lua în jos. Ok, bun, stai să spui că am înțeles. Ideea e că, revenind la exemplu cu sucul, dacă mie îmi place să beau suc, da? Și beau suc și mă simt bine, și mă simt bine. Și la un moment dat descoper un suc care mie chiar îmi place foarte mult, da? Și sunt fericit de sucul ăla. Că chiar îmi place că l-am descoperit, am această descoperire, dar nu am căutat-o, nu? Cum ai spus tu, n-am un gol. Ok, dacă, de exemplu, sunt ok cu mine, da? Și fac lucruri care îmi fac mie plăcere și la un moment dat descoper o acțiune care îmi face și mai mare plăcere sau mă face să mă simt mult mai bine decât mă simțeam de obicei, da? Nu? Asta e un lucru sănătos aici. Da. Da. Dar asta nu înseamnă că ai fost nefericit înainte. Corect. Înseamnă că ai avut Înseamnă un că alt prag de avut iubire un de improvement. sine, alt prag Corect. de fericire. Dar acest improvement nu a fost căutat. Nu. Cred că ăla generează fericirea. Când cauți un improvement, îți oferă doar satisfacție. Când când îți setezi un gol, Da. îți iau ce satisfacție. De exemplu, să am bani să-mi cumpăr mașina aia, mi se pare că atunci când îți iei mașina o să fii satisfăcut de ea. E o problemă atunci când îți setezi acest gol, apare la oaltă și frica și presiunea că dacă poate nu ți atinge acel gol. Da, setându-ți acel gol, s-ar putea să ai dezamăgire. Deci orice dorință pe care ți-o propui, da, ea va veni la pachet cu o frică. Da. Frica că nu o să se întâmple dorința respectivă. Deci automat această frică este legată de orice dorință. Nu poți să-ți dorești un lucru fără în egală măsură să-ți adaugi în minte și o stare de stres. Dar dacă eu mă bucur de sucul original și la un moment dat se întâmplă să găsesc, de exemplu mă plimb prin pădure, da? Îmi face plăcere să mă plimb prin pădure și se întâmplă la un moment dat să găsesc un luminiș, o zonă foarte mișto, da? Voi fi foarte fericit, da? Voi fi foarte fericit. Dar dacă eu am plecat prin pădure cu scopul să găsesc luminișul ăla, da? Și trec și mă uit la ceas și zic, bă, unde când dracu ajung la luminișul ăla? Și în celul ajung la luminișul respectiv, nu mai descoper, nu? E vorba de faptul că mi l-am propus să uite, aici. Și în final am ajuns la luminișul ăsta. Și după stai acolo 5 minute? Da. Pentru că golul a fost atins. Da. Aia e chestia. Considerând că sunt invitat special, Așa. voiam să adresez o întrebare foarte importantă lui Moșu, care m-a lăsat curios de la început. Ce părere ai când la un moment dat... Aveți, moșule? Nu spuneam că am un prieten. Și nu uita, cadourile sunt la mine. Când părinții vin la copii și le spun că moșul nu există, cum te simți și de ce crezi că o fac? Nu știu, eu nu înțeleg. Bă, bune, eu nu înțeleg. N-am copii, n-am făcut. Deci eu am refuzat să cred că nu există Moș Crăciun. Chiar dacă știam că ar fi părinții, credeam, băi, e vorba de un spirit. E ceva, un spirit și părinții pun cadourile acelea sub copac, sub brad. La îndemnul moșului. La îndemnul moșului sau cumva e acest spirit. E ceva, un spirit. Orice să nu cumva să mă simt dator față de ei mei. Ți-au cerut banii pe cadouri? Tu ai început să le faci cadouri alor tăi? Da, le mai fac. Mai rar așa, dar le mai fac. Asta înseamnă iubire. Corect. E bine că faci chestia asta.
Eu am aflat că cu adevărat că nu există Moș Crăciun. Primisem, printre altele, cadou ciorapi. Nu știu, aveam 7, 8, 9 ani, ceva de genul. Groaznic, cred că a fost o tragedie pentru tine. Nu, n-a fost o tragedie, că îmi n-aveai plăceau. ciorap deloc. Nu. Nu, erau de-aia cu modele, cu desene, cu lucruri. Acum am văzut că și bărbații poartă așa ceva, deci Absolut. e normal. Da. Chiar de mine. Da, eu port și chiloți cu desene. Da, cu Superman, Nu mi-a plăcut niciodată de Superman, de Batman mi-a plăcut. am înțeles. Și de fetițele Powerpuff, să le am pe chiloți. Pe care o ții în mijloc. Pe care o ții în mijloc. Pe Bubbles. Păi, credeam că Bubbles e la spate, da, hai. Nu, la spate tatăl. Oricum e la glumă, da, Bubbles la asta. Da, și o citam pe mama, îi spuneam, bă, mamă, moșul ăsta m-a ratat anul ăsta, nu mi-a nimerit ciorapii mărimea care trebuie. Și mama, foarte naivă, bine, ca și acum, de bă, mamă, nu ți-am nimerit mărimea. Mamă. Auci. N-ați o pastă. Ce vârstă avem? Ginuțul. Bă, gen 8-9 ani, 8-9, a doua, a treia, a patra eram la școală. Erai late bloomer totuși, adică meritai. Tu știai de Moș Crăciun? Eu am aflat repede. Da. Și la mine a fost că destul n-ai de ieșit. ciudat. Era pe 24 și mi-au zis ai mei, Tibi, stai în cameră că trebuie să vină moșul. Și am stat de pe la 4, s-a făcut 5, s-a făcut 6, de așa m-a apucat pișatul, s-a făcut 7, nu mai rezistam și am ieșit. Și odată era mama, mi împacheta cadoul. Nu i-am zis nimic, m-am dus repede la baie. Am văzut ce era și am spus, poate nu e asta. Poate l-a adus moșul la ușă. Dar după când am deschis cadoul și am văzut că e același, mi-a dat seama. Și le-ai spus? Nu. Da, Și crede că că să nimeni le nu-și spui. înfruntă părinții, adică nimeni. Din ce știu, că și-am avut o rușine să le zic, că am continuat să-i las Fraieri! mi-a fost rușine să Într-un le zic. fel am putut să-mi permit ca la anul să cer un pic mai mult, că știam că vine de la moșu. Dacă ziceam de la el, ar fi zis că nu, că prea te resfezi cu noi. Și nu, e de la moșu. Trebuia și eu să profit de abuzul pe care l-am primit cu un an Asta e înainte. norocit că mi-am adus aminte de anul ăla, Tibi. Da, Eu mi-ai le adus. adusesem cadou. Mi-ai adus. Eu le-am adus cadou, da, și mi-am cerut scuze că n-am putut să-l împachetez, că mai ținuse, știi, eram și eu mai... Pișam și eu, nici ție nu ți-a fost puteți să mie. te... Las că te erai învățat de când aveai 4 ani, că și la 4 ani. Da, mă rog, nu mai contează. Tu ți-ai întrebat părinții ce a fost în capul lor când ți-au ales aceste două prenume de Bibi și Marcel? Bă, mamă, tată, ce a fost... Cum ați făcut un sondaj, ceva? Uite, eu mi-am întrebat Să părinții. fi certat, unul să fi vrut Bibi, unul Marcel. Și au zis, bine, mă, Bibi Marcel să fie. Pe străbunicul îl cheamă Marcel, din partea tatălui, și pe străbunica din partea mamei Bibi. Am înțeles. Și a fost destul de simplu. Da. Am înțeles. Deci, din cauza părinților, gata, te-ai ales. A trebuit să fie din fiecare parte. Lumea râde de mine la școală, dar e ok. N-am explicat că Nu n-am că am mers. eu grijă de ei, am văzut ce cadouri vor. Las că le încurc eu. Am înțeles. Tu? Eu ce? Te-ai întrebat părinții? Să întreb ce? Ce a fost în capul lor când ți-au ales prenumele? Laurențiu? Târfa lui moșu. Tărba lui escorta lui Moș Crăciun. Nu știu de ce. Știu că vrea mama să mă cheme Marcus. Și tata zicea, ce trebuie să râdă ăștia la școală? Marcus care trage în cur cu arcul. Sau care ceva de genul ăsta. Da. Am înțeles. Marcus. Marcus. Sau John care toarnă în Cred cur că era mai beton. interesant să fiu Marcus decât Da, Laurențiu. parcă deja încercai prea mult. Marcus? Da. Ia spune-mi acum. Marcus? Mm. Nu prea. Nu prea, nu. Tu ți-ai făcut îți faci cadouri, mă? De ziua ta sau de Cadourile De Crăciun? mele sunt fericirea copiilor.
Hai, nu se da mare, hai zi. Hai mă, zi. Hai zi. Zi, nu Da, știu. mi-am făcut cadouri. Chiar de 1 iunie anul trecut mi-am făcut un cadou. Eu nu mi-am făcut. Să-mi bag picioarele de acum, după această discuție chiar o să încep zilnic să-mi fac câte un cadou. Zilnic ăsta este cadoul meu. Trebuie să încep să te iubești, mă. Dar după că te- ar trebui, te nu, iubești serios prea mult acum, în că exces. am trebui. Păi nu, știi, deci imaginează-ți, comportă-te cu tine, deci cu toții noi idealizăm că vom întâlni la un moment dat o persoană, da, pe care am iubit-o maximum, da? Da. Sau care ne-ar iubi maxim, deci cu toții sperăm că vom întâlni o persoană perfectă, nu? Da. Mai ales tu, că bănesc că încă mai visezi. Și să visezi în continuare că atunci când o să renunț la a visa, mamă, Nu ce știu dacă nasol e. Stați așa, deci, bă, Dacă nu, știi ce cadou vreau eu. mă, tu îți mai dorești să întâlnești o persoană genială pentru tine, care să te iubească? Și să-ți arate la teză? Nu, îți dorești, nu? Îmi doresc, dar însă m-am întrebat dacă vreau ca ea să mă iubească pe mine sau eu pe ea. Păi să fie, nu, să o iubești și tu pe ea și ea să te iubească pe tine. Da, dar care iubește mai mult? Aia era întrebarea mea. Ce mi-aș dori eu mai mult? Ok, o întrebare foarte bună. Ce e mai important? Să iubești tu pe cineva? Să ai încredere? Să fii devotat? Sau să te Păi nu, iubească e ea? clar să iubești tu, pentru că dacă tu iubești pe ea, Pe cam doar da. că uiți că ești prost. Da. Da, nu e vorba de asta, că nu asta, ești prost dacă consideri iubirea că este un negoț de ăsta, de genul, băi, vezi că îți dau iubire atâtica, uite, ți-am pus aici pe cântar și trebuie să mi-o dea la loc. Nu, imaginează-ți și eu ce cred eu că este de fapt iubirea. Iubirea este acea stare pe care atunci când o simți, te simți bine. Și nu vei vrea niciodată să reproșezi cuiva că, băi, eu te-am iubit și tu nu m-ai iubit pe mine. Pentru că tu când o vei iubi cu adevărat, îți va face ție bine. Aveam un băiat pe care l-am întâlnit la un moment dat și mi-a arătat un tatuaj cu numele persoanei și după ce s-au despărțit de mult timp, eu am păstrat el tatuajul. Și lecția era clară, zice. Tatuajul ăsta nu mi-aduce aminte de persoana respectivă. Mi-aduce aminte de ce simțeam eu față de persoana respectivă. Tu e un tatuaj prost. Nu, mă, băi, ascultă că e Depinde starea, cum îl primești, exact. de starea Cum pe care tu o simți când iubești este suficientă, este hrănitoare și pentru tine. Și asta ca să termin totuși, că nu ăsta este twist-ul. Așa. Deci tu îți dorești să întâlnești o persoană Da. pe care să o iubești, da? Da. Și pe care, da, ca să o întâlnești persoana asta, persoana trebuie să fie genială, să imaginezi și cum se va comporta ea față de tine, nu? Și tu la Cam fel. ușu. Și tu îți imaginezi în străfundul tău o persoană care te va iubi maxim, că e sănătos să ai un ideal. Țintește Este cât mai sănătos, sus, da. pentru că și dacă nu o să întâlnești, deci asta Există aici un risc, pentru că țintind cât mai sus ar putea să fii dezamăgit. Depinde dacă ești idealist sau doar Să resetezi. Cred că Exact, deja și ține asta de vine exact ce perfecționism. discutam mai devreme cu genul, Da. nu-ți fă gol să găsești iubirea, ci descoperi Dar sunt persoane care pot să fie indiferente dacă nu reușesc sau erau pe aproape, dar sunt persoane care chiar nu le pasă, el Da. să zică, am pierdut tot. Ignoră și experiența, ignoră tot. Ca să termin totuși ce vreau să spun, ne imaginăm cum arăta persoana aceea, da? Haideți să fiți voi persoana aceea, față de voi înșivă. Poate nu o să o întâlniți niciodată, dar să începeți să vă comportați cu voi așa cum ați dori să se comporte versiunea ideală a iubitei. Și o să vedeți că cu 2 masturbări, cu 2 labe pe zi, nu Eu mai ai m-am nevoie scos. de nimic. Ești lupul singuratic maxim. Nu, dar aia este un exercițiu. Sunt într-un anumit moment, dacă copilul meu sau dacă persoana mea iubită ar fi în situația asta, eu ce sfat i-aș da? Când voi vă veți afla în situații groaznice, da? Voi. Și o să vă auziți vocea din cap care vă judecă sau vă spune că zice, bă, Andru, nu mai bine așa, sau bă, Bibi, du-te, bă, Bibi, bă, Bibi, bă, Bibi. Dar puneți-vă, bă, dacă chestia asta care mi s-a întâmplat mie groaznică, îi s-ar întâmpla unei persoane pe care eu o iubesc, ce sfat i-aș da eu persoanei respective? Și o să vedeți că cum vă umpleți de această iubire de sine. Pentru că iubirea de sine nu înseamnă doar cadourile pe care le discutam mai devreme. Poate să însemne tandrețe. Poate să însemne răbdare. Să te comporți cu tine așa cum ți-ai dori să se comporte îngerul. Pe care să-l și fuți de altfel.
Să te îmbrățișezi, să te pupi. Da. Ia să ne pupăm cu toții acum. Noi, nu noi între noi. Nu, da, hai te rog, haide, Tibi, și tu, Bibi. Ah, ce bine miros azi. Și acum, haide să ne luăm în brațe, așa, fiecare să se ia în brațe, așa, să se ia în brațe. Haide să ne luăm așa în brațe. E ok dacă mă gândesc la moșul? Putem să ne gândim și unii la alții, dacă vreți că... Eu știu la ce vă gândiți, doar să moșu. Ah, ce bine a fost. Când suntem pe WC-ul, deci când suntem pe WC-ul, acolo e cel mai bine să te iei în brațe, așa, să te strângi tare și... Când să și te simți crep. Da, păi nu știu, eu nu stau să... Eu sunt genul așa mai... Hai bă, lasă-mă că mă plictisești. Ai stat destul pe bune, de când ai intrat, până te-ai înrumegat, până una, până alt, hai, du-te. Nu, despărțirile astea lungi nu-mi plac. Odată și gata. Hai, pe bune. Mai avem 6 minute și se termine această amintire. Băi, ia mă uite la ceas, 16 minute. Nu, 6 minute. Băi, frățoare. 6. Tu nu mă lua, păi 6. tu crezi că aici e ca la bordel, mă mai tai 10 minute să Moșul ții l-ai banii? îmbătrânit. 6 minute mai sunt. Băi, ai uitat că se termină așa, au, bau, dintr-o dată? Nu se știe nimic. Băi, nu se știe nici când mori, nebunule, dar când se termină emisiunea. Amintire. Și așa mă auzi că peste un an jumătate o să vină ăștia cu COVID-ul. Amintirea, da. Peste un an jumătate nu se știe când o să ne bage ăștia restricții, am auzit. Nici nu știu cum o să vin eu cu cadouri, când o să fie o bolă, o pandemie, nu știu. Hai să nu mai vorbim despre altele. Păi poți să fii în Zoom. Să le arăți. Uite, asta era cadou. Ia uite. Dacă vrei, mă joc eu cu el. Iete. Vorbește de cadou viitoare, aici, prietene. Ai face moșile astea pentru mine? Ce să... M-am experimentat într-o labă, dar nu vă dați seama. Ori fi, mă, filme porno cu masturbări? Nu, serios. Da. Să știi că sunt o grămadă chiar. Da. Cu Deci băieți. asta e clar că v-ați uitat. Hai. Ia mă, cum să vedem noi cum fac alții. Aia e adevărat iubire de sine. Da. Când te filmezi și te și postezi. Și după te uiți la videoclip și îți dai și like singur. Și îți dai și comentarii. Nice Bravo, cock. Nice tati! cock. Rupe-o, mă, dă-i! Ia-o de sus. Aoleu, ia-o din încheietură și de ea scurt. Dumnezeule mare. Aoleu. Luați bă copii, bă, că astea sunt prăjiturile de lepre. Astea le primesc cel mai des, le găsesc cel mai des sub brad. A fost odată la o familie bogată. Mi-a pus prune și lapte de soia sub brad. Erau vegani. Era... No. Și lângă șemineu nu mi-a lăsat hârtie igienică, mi-a lăsat un sul de la mare, de Bambus. prosoape. Ți-l faci singur. Prosoape de bucătărie, știi, că sunt și mai grasoleacă, știi, și nu. Nu risc să-ți faci și controlul singur, prostată sau ce să faci pe acolo, că nu știu. Eu am cunoștințe pe acolo, pe sus, știi, și mai dă un telefon. Vezi, mai ai grijă. Nu stai bine cu prostata. Da, e în regulă. Ce să vă mai zic, că... Bă, o să vă Continuați. iubiți de acum încolo? Eu deja consider că voi mă trebuie să vă iubeam. iubiți de aici încolo. Și tu. Eu mă N-ai iubesc. cum să iubești pe alții dacă nu te iubești pe tine, auzi? Eu mă iubesc pe mine, că încep să iubesc și pe alții. Și așa că am iubit și pe alții. Neicuță, cât ți-am iubit. La viața asta, cât am suferit, la viața elaltă, cealaltă. Bibi, Tu te gândești cum să închizi pe ăsta, amintirea, cum să termine amintirea. Știi? Cum o să termine, o să fie ca un click de la, oricum, știi, deja fotografie. avem titlul la acest... Am înțeles. O amintire cu... Bibi. No. Da. Bă, dar nu știu ce să... Scuză-mă. Tu vrei să zici ceva de 6 minute încoace? Nu, mă, tu... Na. Mi-a venit o melodie în cap, o N-ai manea voie să- cu amintire. Să nu pui.
Păi nu avem pun. dreptul de autor. E o manea cu amintiri. Papula la- Da, mă rog, n-avem dreptul, da. Ne vede Sandu Ciorbă. Bune, Se uită și acum. la emisiune. Mamă, Nu e, dacă că a nu fost- e, nu e. Și acum nu e pe ăla, final, nu la e ultimele ăla. două Nu e ăla, minute, bă, să ne că e luăm cu copyright amintiri, strike. ăla nu e cu bani. Ia cu zi care serviciu. sunt versurile acestui manele, acestei manele. Ca amintirea ta. Cum? Amintirea ta. Da? Îmi roade inima. Amintirile cu noi, cât aș vrea să dau timpul înapoi. Amintirea ta îmi frânge inima. Ți-am făcut poftă de salam, că deci îți spun sigur ca să facem. Numele tău de azi Nu. voi uita. Nu, deci nu suntem cu minuni. Acum suntem pe salam, pe altele. Și precis, Laurențiu, am trezit amintirea acum. Mai era bere acolo? Păi tu nu bei bere. Tu le-ai băut bere acum. Ăsta, cu suc. Nu fresh. mai e. Nu te menții așa frumoasă. Ce ți-a pregătit moșul aici? Păi este bere fără calorii. E bere după butoiul. Mai vrei să mai vii la noi în emisiune, Bibi? Dacă mă primiți, o să vin cu mare drag. Nu, păi nu. Faza de-aia e că te-am dacă te primim, avea și noi doi ascultători la această amintire. Acum, practic, de fapt nu, că ne-ai ascultat și de aici. Deci mai trebuie să o mai găsim pe Gina Măicuța. Bun, Gata, bun. s-a terminat ora. Haide. Hai să ne pupăm acum toți. Cât trebuie să-ți dau? Dați-vă în brațe, dați-vă în Cât trebuie să-ți dau Hai, pentru toate- ora asta? Ia-te în brațe. Să-mi va Și pula la pupă-te. Laurențiu. Pupă-te. Doar 50 de lei să mă ții aici pentru Pupă-te, nimic. Bibi. Pupă-te, pupă-te. Ăsta s-a îmbrăcat în moșul. Ce Aoleu! Ok.